Doamne, nu pot să cred așa ceva. Uite ce mi-a spus. Da, nu, într-adevăr, aveți dreptate. Vă opuneți controlului, vă opuneți faptului să vă legitimați. Cuvânt, dacă vă meritați jobul. Nu ne merităm, într-adevăr. Să mergeți la... Unde trebuie să merg, doamnă? Incredibil, deci este incredibil, este ceva... Da. 112 sunați și o să vă redirecționeze de acolo. Nu! Asumate câte echipaje sunt imediat. Sunt anumit termen. Aștept și ce le faceți? Ce le faceți? Pentru că sunt parcate, dacă vă duceți acolo, tot păstura e plin de mașini parcate. Pe legea. Hai să fim corecți, Domnule! Hai să fim corecți. E vorba de femeie, dacă era cum că nu dorește să rănești, va pus viața în pericol. Domnule, e vorba de pus viața în pericol? De unde știu cine e dânsa? Refuză să se legitimeze. Cum recunoașteți un infractor, vă rog? Cum recunoașteți? Învățați-mă. Păi da, trebuie să faci școală. Păi și... Recunoașteți un infractor. Da, într-adevăr. Mulțumesc că mă învățați cum să fac datoria. Încă o dată fac un exces de zel. Chemați-i, vă rog. Uite, Marian, te rog frumos, Chemați-i, vă cheamă rog. pe orfii de la rutieră. Bă, bune. Deci am fost lângă vehicul până acum. Trebuia să vă rămas numai sus. Nu, trebuie dată jos, încătușată și... Dar nu putem să vorbim, trebuie să brutăm. Domnule, dar jumătate de oră n-am vorbit. Vi se pare că sunt foarte violent? Da, sunteți extrem de violenți. Părerea dumneavoastră. Uitați că vine Poliția Națională, spune și problema aveți. Bună ziua! Doamna Da, refuză să închid se camera, legitimeze. că nu mai are sens, acum mă simt și eu siguranță. Da, bună ziua. Pe scurt, că bănuiesc că n-aveți timp de pierdut. Da, noi suntem într-un post la Ucraina și de asta, dacă putem să vă ajutăm scurt. Da, scurt. Echipajul nostru Am parcat la- aici pe trotuar, Ok. mașini, una acolo, parcate pe prima bandă. Domnul polițist de la locală îi dă drumul unei domnișoare să plece în sanator să-și rezolve treaba și m-a găsit pe mine mai blondă să vină să-mi spună că am încărcat legea. Și am spus, n-am încărcat legea. Și atunci mi-a zis, nervos, bine, vedeți acum dacă ați încălcat-o sau nu. Nu contează. Nume de familie Bă. atât, ca să mă adresez și eu dumneavoastră. Andreea. Doamna Andreea, Da. aveți acolo un indicator. Nu, e că e pentru ăștia care stau acolo pe Ok, prima bandă. dar potrivit articolul 142, atât parcarea unde este prevăzută cu semn de oprire interzisă, cât și pe trotuar este interzisă. Nu e că nu e semnul ăla de trotuar. Asta o ca o paranteză, o fi încălcat, habar nu am. Domne, m-au tras de mâini, de picioare, au filmat oamenii ăștia. Au o frustrare, că probabil nu au 7 ani. Dacă- Eu înțeleg. Au numărul meu de înmatriculare. Dacă am încălcat legea, am făcut ceva, să-mi trimită să mă ia, că e mașina mea. Înțelegeți? Să mă caute. Sunt efectiv, fac abuzuri. Fac abuzuri. Dacă simțiți Nu am că vi timp s-au să mă încălcat duc în drepturile, instanță. apelați 112, o să vină un echipaj competent Cred că au, și o să preia situația. cred că au multe lucruri de făcut aia la 112 decât să stea cu noi sau să educe poliția locală. Puteți să chemați un echipaj de la rutieră, că nu, adică Asta încerc să vă vreau explic. să știu. Doar apelând serviciul unic 112, o să vină cineva competent. Eu dacă vin, sau colegul de la Piața Victoriei, același lucru o să vă spună. Dumneavoastră sunteți parcată neregulamentar, iar ce ține de colegii mei de la Poliția Locală, eu nu pot să intervin peste dânsi. Bun, de față cu dânsii. Documentele dumneavoastră sau datele identificate. Documente să vă dau dumneavoastră. Refuzul de Vă legitimare. pot ajuta cu ceva? Mulțumesc, am înțeles. Să Am aveți spus. o urgență, o 112, ne să... avem un plan oficial, trebuie să mergem Da, în știu, post. am văzut. O să rezolvăm probabil Frumoasă vă altfel. La revedere. Sunați, domnule, la 112 ca să Cam vedeți. asta este diferența dintre un polițist care... Da, doamnă, sfătuiește m-ați învățat. cetățeanul. Documentele dumneavoastră, vă rog. Marian, te rog frumos să-mi aduceți și mie o sticlă cu apă. De ce practică de ea? De ce practică de ea?
documentele doamnei. Nu, domnule, dacă spun că nu am, Cum vă numiți, vă rog? nu știu. Nu știți cum vă numiți? Andreea. Și Andreea sunt foarte multe nume. Asta sunteți dumneavoastră, nu? Să rezolvăm țara asta familie și relații, ok. Să vedem cine mai știe. Este vorba de șmecherie, doamnă? Da. De ce este vorba de Dumneavoastră ați șmecherie? avut de la început, de când Ce am v-ați avut, doamnă, amenințat de la prima început? dată. V-am amenințat? Da. O să vedeți dumneavoastră cum ați Nu, încălcat doamnă, că o să legea. vedeți. Era comportat la Nu mă uitat la fust. Iartă-ți-mi, doamnă, pe filmarea aia să vedem că s-a dus la bancomat să scoată niște bani acea doamnă care doamna să susțineți că a mers în Sanador. Unde s-a dus? La bancomat. Nu e? Doamnă, dumneavoastră înțelegeți diferența dintre... Da. Ce a spus tânărului care a sunat la 112? Vine echipaj? În Germania sau în America? Să-mi spune în baza cărui articol Da, doamnă, 142 cu N din 195 pe 2002. nu scrie că n-ai voie să parchezi pe Ba da, doamnă, spune!